Mașina din prezentarea de astăzi este un Lamborghini și nu încape nicio îndoială în această privință. Dar care? Automobilul se numește Revuelto, acesta fiind numele unui taur de luptă, nici că se putea altfel, ce a luptat în arenă în îndepărtatul 1880. Mașina vine să înlocuiască mai vechiul Aventador și a fost lansată în primăvara anului 2023. Așadar, aveți în fața ochilor cel mai nou Lamborghini ce se asamblează acum pe linia de producție din Santa Agata Bolognese. Dar mașina aduce cu ea încă o premieră. Mașina este primul model la care constructorul italian apelează la un sistem de propulsie cu adevărat hibrid. Așadar, aveți în imagini ceea ce nimeni nu ar gândi să existe, un Lamborghini plug-in hibrid. Nu știu cum apreciați voi acest lucru, însă personal îl consider un sacrilegiu. Este adevărat că un motor electric poate aduce un plus de putere unui automobil, dar aici este vorba de o marcă cu un trecut glorios și care consider că nu ar trebui coborâtă la nivelul unei mașini de buget, aplicând și asupra ei îngrădiri tehnice din motive de natură ecologică. Ce vom vedea în viitor? Un Lamborghini complet electric ce urlă pe stradă din difuzoare încercând să înlocuiască muzica unui motor adevărat? O mașină electrică, oricât de puternică ar fi, nu poate fi o mașină sportivă, nu cărând după ea baterii grele și având o masă ce o aruncă afară de pe viraj. Acela nu este un automobil de sport. O mașină de sport este ușoară ca un Lotus și nu grea ca un camion. Totuși, Lamborghini a avut grijă ca Revuelto să nu fie cât un tank și are doar 1772 de kilograme. Automobilul este un plug-in hibrid doar în acte. Mașina are o baterie mică de doar 3,8 kW și folosește 3 motoare electrice cu magnet permanent, practic pe post de booster de putere. Așadar, inginerii au reușit să împace și cerințele de natură politică și necesitățile unui astfel de automobil. Însă trebuie să o spun, Lamborghini și alte mărci din această clasă nu trebuie să ajungă niciodată să producă mașini full electrice. Astfel, dacă permitem ca acest lucru să se întâmple, vom ajunge să fim amendați și dacă ne aprindem o țigară, iar asta e prea de tot. Mașina a rămas la bază un supercar, având motorul montat central, iar transmisia se realizează pe întregul tren de roți. Motoarele electrice, dacă tot sunt introduse în ecuație, aduc și ele un aport de 187 de cai și sunt alocați punții din față. Mașina este încă și rămâne un Lamborghini, fiind pusă în mișcare în mod principal de un superb V12 aspirat natural de numai puțin de 6498 de cm3. Acesta generează o putere de 814 cai putere la o turație amețitoare, motorul având linia roșie la 9250 de rotații pe minut. Astfel, Revuelto ajunge practic o mașină cu o putere de avion de vânătoare din al doilea război mondial, depășind demențiala valoare de 1000 de cai putere. Așadar, dacă ești un om bogat și vrei să deții poate ultimul Lamborghini adevărat, trebuie să iei în considerare să cumperi această mașină. Nu de alta, dar performanțele depășesc orice imaginație. Mașina atinge 100 de km la oră în doar 2 secunde și jumătate și este una din puținele mașini de serie ce pot rula cu 370 de km pe oră. Dar aceste cifre singure nu spun nimic. Aceste valori trebuie să le simți și abia atunci poți înțelege. Mașina este un avion de vânătoare, un fulger, o nebunie. În mod practic nu poți să deții mașina asta și 2 zile mai târziu să mai ai și permis. Este imposibil. Mașina are o linie de design ultra-agresivă și se bazează în mare măsură pe linii ascuțite și pe desenul literei Y culcate ce se aplică ca un vector de imagine ambelor blocuri optice, atât de pe față cât și de pe spate. Aerodinamica a fost foarte mult îmbunătățită, iar mașina dispune de un sistem activ aerodinamic, fără de care cu greu ar reuși să rămână la sol și să nu decoleze asemenea unui avion. Ușile au o deschidere tip farfecă, dar asta de mult nu mai impresionează cu nimic. Evacuările sunt 2 și sunt amplasate neașteptat de sus în linie cu blocurile de lumini, iar motorul este practic la vedere, provocându-te prin imaginea de putere pe care o prezintă fără niciun pic de modestie. Dar de ce să fie modest? Revuelto este puternic, agresiv și provocator, așa cum îi stă bine unei astfel de mașini. Caroseria este o monococă din fibră de carbon, iar unde nu s-a folosit acest material, aluminiul de înaltă rezistență îl înlocuiește.
Cutia de viteze este un Graziano DCT cu 8 rapoarte, iar pentru frânare se folosesc discuri de carbon ceramic cu 410 mm diametru pentru puntea din față și 390 mm la cea din spate. Mașina este o colecție de superlative și valori de record ce te amețesc și impresionează, totul îmbrăcat într-o haină agresivă, funcțională și provocatoare, arătând că totdeauna un Lamborghini va fi asemenea unui taur foarte fioros.